Voi știți în Moldova câteodată când ești în parcuri sunt trenajoare afară? În Coreea tot sunt, uitați-vă. Trebuie să duci la sală, poți să iei așa și poți să faci foarte mult. Și așa, oamenii în vârstă care au 70, 80 de ani, 90 de ani, care ei vin fiecare zi și fac sport. Iată așa de mult timp, ei trăiesc pe lume. Ei trăiesc așa de mulți ani așa. Și mie ca tare Seul așa de tare îmi place, pentru că aici ai munți, peste tot este natură, dar este foarte mult încă oraș. E oraș în natură înăuntru. Și nu contează unde tu trăiești, unde trăiești, nu-ți trebuie mult timp ca să găsești o cafenea tare clasă ea, ceva de natură tare clasă ea, să găsești un fel de local unde poți să ieși afară cu prietenii, vă duci la karaoke, jucați în jocuri, astea. Peste tot poți ceva să faci. Niciodată nu te plictisești. Și găsești oameni de fiecare fel. Găsești că tare oameni tare îmi place, din altă țară, din foarte, foarte, foarte multe țări. Am făcut cunoștință, am prieteni de peste tot pe lume. Pentru că aici atât oameni din altă țară și se adun.